Am spus de multe ori că voi veni în curând cu o tăiere la smochin. Acest smochin are o vârstă mai înaintată. A fost tăiat de jos, vedeți, a avut acolo niște ramuri de schelet. Pentru că smochinul, să știți că nu merge pe o singură tulpină. Merge și pe o singură tulpină, dar se înalță prea mult și atunci de preferat este să pornească cu mai multe tulpine de jos, de la bază. Aici au fost foarte multe, a fost și înalt, aglomerat, s-au tăiat de jos cu drujba, am lăsat ramurile astea pe care le vedeți ca ramuri de schelet, mai multe tulpini, să spunem, nu ca schelet, multe tulpine, așa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, să spunem așa. După această intervenție, vedeți dumneavoastră, lemnul este curat, se taie imediat în prelungirea ramurii, deci nu lăsăm cioturi, cioturile se usucă, să știți, deci facem curat ca să poată seva care vine prin preajma tăieturii să cicatrizeze și să izoleze pomul foarte bine. Așa s-a făcut peste tot și treaba este bună. Acum, vedeți, s-a făcut tăierea de ramură principală, de tulpină și s-a lăsat aici ramuri secundare. De aici avem creșteri foarte importante, avem și creșteri mici de rod, uitați, astea sunt ramuri mici de rod, aici. Ce facem noi acum după această intervenție? Trebuie să facem tăierea lui. Cum facem tăiere? Nu lăsăm ramurile astea care au crescut anul trecut, uitați ce ramuri au crescut anul trecut, deci până la 2 metri. De ce nu le lăsăm? Vor genera astfel stadi din vârf, ca cum face orice pom. Deci pomul când dă drumul la o ramură anuală, anul următor seva pleacă sus și va genera alte ramuri anuale. Deci nu de la bază. Toți pomii fac la fel. Și noi ce facem? Venim, scurtăm ramura anuală, ca din mugurii de la bază să genereze alți lăstari care să fructifice. Și aici fac mențiunea că smochinul fructifică pe lăstari și nu pe ramuri anuale. Deci, lăstar care pornește dintr-un mugure de aici, va crește și va fructifica pe lungimea lui, așa cum a făcut și ramura mama asta. Această ramură, în primăvară a pornit în alungire, s-a alungit și în timpul ăsta făcea la bază, la fiecare subțioară de frunză, făcea fructe până în partea superioară. Dacă avem un smochin care fructifică de două ori pe an, cum se spune, a doua oară sunt acele fructe de pe vârf. Putem să lăsăm o parte din ramuri să fructifice în anul următor, cum este acum să fructifice în vară, da? Iar cealaltă parte o scurtăm ca să formăm lăstari noi pentru anul respectiv, să fructifice mai târziu. Și uitați cum facem noi acum. Ne alegem ramurile mai potrivite, așa ca dispoziție, da? Și le scurtăm pentru a forma lăstari anul acesta, lăstari care să și fructifice, nu mai crește. Lăstăm mai mulți lăstari, mai mulți șerpi, că dacă nu, vom avea creșteri foarte, foarte mari și vom întârzia maturizarea fructelor care vor fi pe vârf. Deci, partea asta centrală o scoatem la inel. Și aici facem cepi. Cepi, ca să fim noi siguri că mugurile respectiv vor porni în vegetație, îl lăsăm undeva unde găsim muguri mai viabili, mai rotunzi, mai frumoși, așa, să nu fie uscați. Da? Deci undeva din zona asta, zic eu, care muguri frumoși. Facem o scurtare de aici, da? De deasupra unui mugure. Și așa facem în continuare cu toate aceste ramuri pe care noi vrem să le oprim. Asta de aici este foarte bună, o oprim și pe asta, da? Asta care merge în jos, o eliminăm la inel, deci nu o oprim, că nu ne interesează, nu ne apropiem foarte mult de sol și aici facem niște scurtări foarte simple, undeva la 30 de centimetri, ca să avem de aici porniri de lăstari care să facă și fructe. Dacă avem în interior, cum este acesta, nu lăsăm pentru că el va dezvolta lăstari în continuare în partea superioară, vedeți, deja am format niște anticipați, care vor umbri zona asta toată și nu ne produce fructe pe zona opusă. Atunci ce facem? Scoatem la inel partea interioară. Scoatem la inel. Aici vedeți că avem ramuri noi care au pornit din aceeași ramură de 2 ani. Și asta, și asta, și asta. Numai că asta a pornit mai viguros, mai puternic. O scurtăm și pe ea. La fel. Partea asta de aici, centrală, o scoatem și lăsăm ramura asta și cu asta. Vedeți? Ca să nu aglomerăm noi de tot. Asta o dăm jos.
Dacă toți suntem aici, facem curățenie și jos, vedeți că de jos dă alți lăstari, în continuare alte ramuri și tinde să-și formeze noi ramuri de schelet. Noi facem curățenie de fiecare dată, nu lăsăm așa ceva. Smochinul generează tot timpul noi tulpini. Aici, vedeți, avem ramuri bune, au plecat în jos, nu ne deranjează că fructifică, dar facem și un cep aici. Partea asta la fel, facem cep, nu lăsăm să fructifice pe vârf. Adică să fructifice. Din partea de unde rămâne, de aici, de exemplu, generează lăstari care cresc să fructifice. Facem scurtare și aici, așa facem peste tot, vedeți? Ce ușor se taie la smochin. Partea asta interioară o scoatem, de ce? Pentru că avem și ramura asta și ramura asta. Asta o scoatem, da? Și asta o scurtăm tot așa, ca să genereze lăstari fructiferi, vedeți? Smochinul generează lăstari fructiferi ca și cachi. Așa fructifică cachi. De aici de lăstar și pe lăstarul ăla face fructe. Lăstăm, scurtăm și care pleacă în jos de tot, cum este ramura asta, vedeți? Pleacă în jos de tot către pământ. Nu lăsăm pentru că nu putem să ne aplecăm până jos. Mai scoatem și din ramurile astea anuale care să fructifice. Mai scoatem și de ele câteva, lăsăm mai puține, ca să facă fructe frumoase. Și așa facem în continuare. Ia, ne uităm aici, căutăm să ne îndepărtăm către exterior, nu mergem pe interior, da? Scoatem partea asta și scurtăm de aici ca să genereze lăstari în zona asta, să facem o coroană frumoasă cât de cât în formă de vas. Deci menținem tot timpul chestia asta. Aici facem o scurtare de aici undeva să ajungem la nivelul ramurilor de schelet. Este o ramură mai slăbuță de schelet, dar o formăm noi acum. Dăm undeva de aici. Vedeți? Iar asta o lăsăm pentru a genera lăstari fructiferi. Partea asta pleacă în interior, o scoatem la inel. Vedeți? De ce nu ne interesează, scoatem la inel. Dacă nu scoatem la inel, uitați ce se întâmplă. Se usucă de aici până ajunge la o frunză aici. Deci se usucă partea asta. De-aia trebuie scos la inel ca să nu rămână ciot. Partea asta vine să facă încă o tulpină. O scoatem, nu o lăsăm. Trebuie scoasă încă din vară. Vedeți? Nu lăsăm să se îngroașe, că după aceea trebuie să lucrăm la ferăstrău. Uitați aici alta. La fel, scoasă de jos. Și aici, zona asta o formăm ca ramură de schelet, partea asta. A fost foarte urâtă, într-o parte scurtă, dar avem aici ponire, vedeți? Avem ponirea asta și formează un vas perfect. Scurtăm de aici, iar lăstarul ăsta de aici, cu siguranță, va fi cel care va continua ramura de schelet. Aici se suprapune să face o aglomerație și scoatem ramura asta. Asta e foarte viguroasă, nu o să o acceptăm. Așa. Aici avem o creștere verticală, tot dintr-un cep mai vechi, mai 2 ani. Scoatem la inel și aici lăsăm fructificare. Vedeți? Aici, partea asta, vedeți că vine în jos încoace, foarte frumoasă, are elemente bune de rod, dar nu vrem să ieșim din diametrul pomului. Scoatem la inel și formăm noi ramuri în poziția care ne-o dorim noi. Scurtăm zona asta, scurtăm, ramura care vine pleată, o eliminăm, lăsăm pentru fructificare ramuri potrivit de groase în zona asta, una aici, asta o scoatem că ne împiedicăm de ea, da? Facem curățenii ca lumea aici. Partea asta interioară, vedeți? O scoatem, avem rod aici, asta o scoatem, nu o lăsăm aici, tot așa, la inel. Mai avem aici ramura asta de schelet, să spunem, dacă asta e tulpină, ăsta e schelet, da? Facem curățenii la cioatele astea, lăsăm aici pentru fructificare, aici pentru fructificare lăsăm doar ciotul ăsta de aici cu 2 lăstărași, 2 rămurele mici, lăsăm pentru fructificare și aici lăsăm doar ce avem de fructificare, restul scoatem la inel. Pentru că avem destul încărcătură aici, vor fi aici 2-3 lăstari, Așa arată el, vedeți? Aici la fel.
Ne oprim ramuri bune de rod, nu foarte groase, da? Nu foarte groase, pentru că nu au muguri buni viabili partea asta, decât tocmai în partea superioară. Degeaba lăsăm noi cep aici, nu va genera nimic de aici. De aici nu va genera. Atunci scoatem la inel și lăsăm din ramuri de astea potrivite continuarea ramurii de schelet. Vedeți? De aici, de aici, de aici. Așa, de aici lăsăm, uitați, de aici. Iar partea asta care este aici, lemnul ăsta bătrân, gros și are acești lăstari, îi lăsăm pentru fructificare. Scoatem unul și lăsăm zona asta așa. Și interiorul care pleacă în interior pe aici, eliminăm, da? Eliminăm pe ăsta de aici, da? Avem destui lăstari pe aici, inclusiv ăsta, îl scoatem și pe ăsta de aici și lăsăm pe ăsta să plece tot așa în zona asta aici. Și pe interior scos la inel. Avem ramură de fructificare foarte bună aici, vedeți că avem ramuri anuale din ramură de 2 ani, foarte bune sunt. Scoatem pasta de aici. Așa. Și mai avem o ramură aici care pleacă pe verticală, nu avem nevoie de ea, că ne strică proiectul nostru aici. Facem și aici o scurtare. Aici, vedeți, avem ramura asta bună plecată, dar nu merge mai departe. Ne oprim aici cu ea. Să fructifice anul ăsta și la anul o scoatem din apropiere, de aici de undeva. Merge acum mult mai repede, pentru că acum știm ce avem de făcut, merge mult mai repede, da? Scoatem unde avem aglomerație de ramuri, chiar de sunt de 2 ani, de 1 an, scurtăm, eliminăm cioturi, lăsăm ramura bună, scurtăm care pentru fructificare, scurtăm de la fructificare, cioturile tăiem, scurtăm la fructificare, ramura asta de rost vine în jos, aici e foarte bună, nu foarte lungă, aici o scurtăm, am zis dacă e foarte lungă, lăsăm elemente mai scurte de fructificare, aici facem ramură de fructificare, iar prelungirea ramurii o să facem pe aici. Deci asta încolo nu mai lăsăm, că merge către zona asta, vedeți, se apropie aici. Și atunci ce facem? Scoatem și ciotul ăsta de aici, inclusiv asta de aici, și dăm plecare în zona asta, aici. Am făcut treaba asta, vedeți, asta e foarte slabă, se duce la pământ. Avem aici deja legată cu o sârmă, scoatem, eliminăm. Aici foarte simplu, mult mai curat aici, mult mai eresit, facem tăieri de rodire, vedeți? Facem tăieri de rodire, care pleacă pe vertical direct, scoatem, mai scoatem și pe asta că pleacă pe interior și lăsăm ca și direcții de pornire, cred că lăstarul ăsta de aici, și îl scoatem și pe ăsta gros de aici, că avem mulți lăstari potriviți. Așa. Ce mai avem aici? Avem ramura asta de semischelet, de ramură secundară, să spunem cum vrem noi, ramură de 2 ani, da? Pe care o lăsăm să fructifice, dar scoatem totuși mijlocul ăsta de aici, pentru că, vedeți, aveam prea mare încărcătură și scoatem mijlocul ăsta de aici, de lemn de 2 ani. Așa. Să nu fie foarte greu, dar poziția îmi place foarte mult. Lăsăm aici încă o ramură de fructificare. Da? Partea asta groasă o scoatem ca să nu vină în concurență cu ramura mamă. Da? Aici lăsăm o ramură pentru fructificare și aici scoatem la inel inclusiv ciotul ăsta de aici. Și fiindcă am ajuns în zona asta de interior, ne uităm aici să vedem ce avem. Avem creșteri noi, tulpini noi, vedeți? Dacă vrem să desființăm tot ce este în zona asta, ca și tulpini bătrâne sau incuni, nu ne convine că a ocupat spațiu prea mare, venim să tăiem cu durul, facem curat și lăsăm aici o tulpină, o scurtăm de aici, facem pom sau facem mai multe tulpine așa cum este asta, asta sau asta. Dar nu vrem așa ceva, noi vrem să facem o tufă și atunci eliminăm în continuare tot ce crește de jos, eliminăm. Și nu trebuia, acum trebuia eliminat în vară când erau lăstare frageți, când erau ierbacei, ca să nu avem multe ramuri de aruncat și mult de muncă. Ăsta a fost tutorialul, iată că am reușit să vă răspund la întrebările dumneavoastră când facem o tăiere la smochin. La revedere și succes pe toată linia!